Andra, transmitem tot vibe-ul bun din Rădăuți către diaspora din București. La mulți ani și ne pare rău că nu putem fi cu tine. La mulți ani, Andra, să fericită și să faci mulți bani, ca să-mi dai și mie. Și sănătate și dea Domnul putere în dormi, în zile, în dormi. Cu sănătate, la mulți ani, cu sănătate. Bine, la mulți ani, Andra, multă sănătate, fericire și mulți pupici. Pa! Te așteptăm la grosul. Sănătate și tot ceea ce îți dorești. La mulți ani, copilă! Ești mai frumoasă! Pește-ți viața ta cu noi! Gata. Salut, Andrei, la mulți ani! Atât? Acum vom vorbi, ei, la mulți ani! Băi, tot ce-ți dorești să îndeplinească, să ai un an super plin de viață, 2014, un an super fain. Să rămâi de bun, mâncați-și gura. La mulți ani, Sănătate. și fii sănătoasă. Andra, la mulți ani, sper să ne revedem, că de curând suntem toți cu tine. Așa? Atâta? Și merge? Da, deja filmezi! Bine. Auzi că filmează. La mulți ani, mult sănătate, fericire și să nu te faci praf. Să nu... Andra, să fii sănătoasă, toate cele bune. Nu mai știu ce Te așteptăm pe acasă, drag și Când mai ajungem și noi. Facem o reuniune! La mulți ani! Andra, nu ne cunoaștem de prea mult timp, nu ne știm, dar eu cred că merită să zic un călduros la mulți ani. Și eu. Și el. Mai ceva ca pe. La mulți ani, multă bucurie! Ridică bă capul și zi la mulți ani. La mulți ani și de la Filip! Bună, Ciuga! Nu, chiar roșu, 7 iunie. Nou, mă. Râzi pentru tot restul vieții și va fi bine. De la mulți ani și... Uite, chem trăiesc. La mulți ani. Uite, Andra, pui. Uite ce fain. La mulți ani, fericire, râs. Andra, la mulți ani, sănătate și nu uita în fiecare zi ziua ta. Să fii iubit. Bună, draga mea! Azi e o zi super specială pentru că este ziua ta. Și m-am întâlnit în oraș cu o grămadă de prieteni care au vrut ca să-ți spună la mulți ani, așa că am realizat împreună clipul ăsta. Să-ți, chiar dacă suntem departe, să știi că inima noastră e alături de tine și sper să ai o zi magică, să te bucuri de toate lucrurile care ți se întâmplă azi, să le faci tu, să faci toate nebuniile și imaginația ta să curgă raznă. Vrei să fii fericită și să știi că mi-e foarte dor de tine și te iubesc. O zi superbă!